puteți să folosiți produsul Bio11 în mașina de spălat. Foarte mare atenție, produsul este foarte concentrat, deci în cel mai rău caz nu puneți mai mult de maximum 3 linguri de produs. Primul, dacă hainele sunt foarte murdare, au pete, cum ar fi gulele de cămașă, manșetele, salopetele, hainele de copii, bascheții, atunci puneți 2 capace, maxim 3, în sertarul mașinii de spălat. Nu mai puneți nimic altceva, puneți temperatura care e scrisă pe spatele hainei și o spălați. Acum, dacă sunt haine care le purtați în fiecare zi și nu au pete, sunt doar murdare, dar nu au pete, atunci puneți, în momentul ăla, puneți doar un singur capac de produs sau o singură lingură de produs în mașina de spălat. Vă aștept mâine cu un nou pont. Nu uitați, abonați-vă aici în jos.